Bine v-am găsit și regăsit, dragii mei prieteni și telespectatori, în această zi de 9 mai 2017. O zi foarte, foarte interesantă, cu niște conotații deosebite pe care le vom discuta astăzi, cu cei doi invitați pe care am plăcerea să vi prezint acum, și anume domnul Adrian Liga, directorul Complexului Sportiv Cetate din Deva și istoric totodată. Bine ați venit, stimate domn, Bine v-am găsit, și un bună ziua. prieten bun al emisiunii noastre, domnul Firța Gheorghe, istoric și fin observator al societății actuale. Bine ați venit, stimate domn. Bine v-am găsit. Tema de astăzi, independența României, știți că este o zi deosebită. Și, domnule Firța, că aș vrea să încep să prin a vă ruga să ne spuneți ce reprezintă această zi de 9 mai pentru români și pentru oameni în general. Printr-o coincidență fericită, ea are o triplă semnificație, așa cum ați spus și dumneavoastră de la început, este proclamarea și apoi cucerirea independenței de stat a României. Anul acesta se împlinesc 140 de ani. Aici am putea adăuga ideea că, de fapt, în 2 zile a fost proclamată independența, în 9 mai au votat Legislativul, Senatul și Camera Deputaților, iar în 10 mai a avut loc ședința festivă. De aceea există o polemică în spațiul public românesc cu privire la ziua în care ar trebui sărbătorită proclamarea independenței de stat a României. Chiar dacă unii nu acceptă ideea de 10 mai, având un sânge antidinastic și antimonarhic, cucerirea independenței de stat a României este indisolubil legată de personalitatea domnitorului Carol I. Bineînțeles că nu doar personalitatea sa, că el a fost secondat cu foarte mare succes de Ion Brăteanu și Mihail Cogălnicianu, dar rolul său a fost unul foarte important. Apoi trebuie să vorbim și despre victoria Coaliției Națiunilor Unite împotriva pactului tripartit a puterilor fasciste militariste. Anul acesta se împlinesc 72 de ani de la acest eveniment, după părerea mea, deosebit de important, și aici există o discuție. Practic, într-o primă fază, Germania a capitulat la 8 mai, apoi la cererea expresă a conducătorului sovietic Iosif Vissarionovici Stalin, încă o dată la Berlin, la cartierul general al trupelor sovietice, a fost semnată o nouă capitulare la 9 mai. Bineînțeles că Rusia și astăzi pe cea de la 9 mai o Da, o consideră consider cea adevărata. adevărată. Iarăși nu cred că are vreo foarte mare importanță 8-9 mai. Important a fost ideea în sine că Națiunile Unite au triumfat împotriva fascismului. Și acesta a fost începutul constituirii Uniunii Europene. Aici, sigur că Robert Schuman, la 9 mai 1950, a dat acea proclamație și a fost nu întâmplător aleasă acea zi, tocmai pentru că a fost victoria Națiunilor Unite împotriva pactului tripartit Germania, Italia, Japonia și ceilalți aliați ai lor. Și sigur că această construcție europeană astăzi are un drum destul de complicat, dar după părerea mea ea ar trebui păstrată și cred că lumea nu ar realiza proporțiile dezastrului decât dacă Uniunea Europeană s-ar prăbuși, dar atunci ar fi, zic eu, prea târziu. Ei, împreună cu distinsul coleg și prieten Adrian Liga, vrem să punctăm atât cât timpul ne permite la emisiune, nu? Fugit irreparabile tempus, toate aceste trei evenimente, în mod evident accentuând 140 de ani de la proclamarea și cucerirea independenței de stat a României. Și ca să încheie această primă intervenție, ridic această revistă în
fața camerei, ca și telespectatorii. Foarte, foarte reușit și plăcut. Mulțumesc pentru apreciere. Mulțumesc pentru faptul că mi-ați dăruit și mie una, da? Suntem noi, cei prezenți aici, suntem și autori în revista aceasta și credem că ea aduce un plus de informații pentru cei care știu deja, să spunem că am încercat să le reîmprospătăm memoria, iar pentru cei care nu cunosc îndeajuns, și mă gândesc aici mai ales la tânăra generație care prin forța împrejurărilor încă nu a ajuns să cunoască toate aceste evenimente, să le prezentăm. De altfel, a fost și o prezentare în fața unor grupuri de elevi de la mai multe școli la Inspectoratul Școlar Județean, acolo unde pentru ei venim să prezentăm aceste evenimente pentru a pătrunde ei în tainele istoriei și să știe să aprecieze ceea ce înaintașii au făcut bine și să știe să judece ceea ce nu au făcut înaintașii prea bine. Domnule Adrian Liga, credeți că învățămintele care s-ar putea trage din toată această istorie au fost luate în considerație de actuala, clasă conducătoare și oameni în general? Personală sau, dacă vreți, opinia noastră, da, a celor care facem parte din, să spunem, acest cerc al istoricilor, da, al profesorilor de istorie, cred că nu atât cât ar trebui. Din păcate, experiența istorică adesea este uitată și tocmai de aceea ceea ce s-a întâmplat astăzi, ceea ce întâmplă astăzi, este important din punctul nostru de vedere, și anume această intenție de reîmprospătare a memoriei, de a putea înțelege prezentul și eventual de a ne putea contura viitorul, exact pornind din momentele mari ale istoriei noastre, ale istoriei europene, ale istoriei mondiale. Am dori poate mai mult, sigur că sunt aprecieri de genul că o clasă politică poate că nu întotdeauna se ridică la modul general, sigur vorbind, lăsând deoparte, excepțiile, nu se ridică poate totdeauna la înălțimea unor mari oameni politici și mari oameni de stat pe care i-a avut România și sperăm să-i avem în continuare. Am citit câteva rânduri scrise de Mihai Eminescu, care dacă s-ar fi reprodus într-un ziar românesc de acum, ar fi fost de o mare actualitate. Ar fi fost exact situația de da, astăzi. Da, da. Sigur, sunt lucruri care rămân valabile, mai ales că inclusiv momentele despre care ne dorim să discutăm astăzi țin totuși de momentul formării României moderne. Prin urmare, legătura acestui trecut destul de apropiat totuși cu prezentul este încă foarte mare. Domnule Șerțac, care a fost contextul în care s-a întâmplat această independență a României? Pentru că trebuie să fie și lucrurile pregătite pentru acela. Proclamarea și cucerirea independenței de stat a României nu este un eveniment, să spunem, singular, ieșit din neantul realității din acea perioadă. Practic, societatea românească și întreaga evoluție istorică a poporului român a pregătit acest eveniment, fără nicio îndoială. Formarea statelor feudale românești, deci constituirea nucleului statal românesc, apoi întreaga evoluție a acestora, culminând cu 1859, dubla alegere a lui Alexandru Ioan Cuza, un pas foarte important în
realizarea statalității românești, modernizarea pe care a făcut-o Alexandru Ioan Cuza, secundat de Mihail Cogălnicianu, aducerea unui principe străin, Carol I de Hohenzollern, astfel că independența este de fapt o consecință a întregii evoluții istorice românești de până atunci. Sigur că discuțiile cu Rusia, contextul internațional în care s-a realizat acest lucru, a demonstrat că la momentul respectiv acea, cum spuneți dumneavoastră, clasă politică a știut să se ridice la înălțimea evenimentelor, cu toate că au fost și atunci discuții contradictorii. În legătură cu participarea la război, au fost unii adepți ai unei neutralități totale, care doar să permită trupelor țariste să treacă peste teritoriul românesc, și alții care au spus că nu, România trebuie să se integreze în conflict, să participe, să ia parte în mod direct, ceea ce s-a și întâmplat. Vârful de lance al acestui punct de vedere a fost domnitorul Carol I, așa cum am spus, susținut de primul ministru Ion C. Brăteanu și ministrul de externe Mihail Cogălnicianu. Și din fericire, acest punct de vedere a triumfat, astfel că România a participat la războiul ruso-româno-turc, a avut o contribuție atât din punct de vedere diplomatic, cât și din punct de vedere militar, o contribuție deosebită, pentru că fără trupele române, practic, rușii nu ar fi putut să învingă acele trupe otomane conduse de Gazi Osman Pașa, care, în paranteză fie spus, chiar dacă la Plevna a fost învins, este considerat în spațiul public turc, în mentalitatea otomanilor, este considerat un erou național. Și poate că așa a și fost, dincolo de faptul că el totuși, prin poziția pe care o avea ca militar, și Imperiul Otoman apărau niște chestiuni retrograde, niște atitudini retrograde, o dominație a Imperiului Otoman în Balcan, și se opuneau nu doar independenței românilor, ci și a bulgarilor și a tuturor celor din Balcani. Domnule Adrian Liga, cum au văzut celelalte națiuni ale Europei acest gest din partea și această realizare a românilor? Cum spunea domnul Firțea, nu toată lumea era încântată de această... Da, așa este, pentru că și atunci, ca întotdeauna, a existat un joc al intereselor marilor puteri. La momentul respectiv, înainte de independență, statutul nostru juridic al României de atunci, internațional, era cel aflat, ne aflam sub garanția colectivă a unor mari puteri europene. Proclamarea foarte mult de atunci față de acum. Da, într-adevăr, pot fi unele. Atunci, în schimb, contam ca națiune într-un război cum a fost atunci. Și acum contăm ca națiune, fie miertată intervenția. Dar o să revenim la această idee. Da. Proclamarea independenței a fost primită într-o primă fază cu reticență, chiar și de către o țară mare susținătoare a cauzei, să spunem așa, românești, sigur, nu neapărat lipsit de interese, cu reticență chiar de către Franța. Sigur că nu a fost foarte încântat de acest lucru nici Austro-Ungaria la momentul respectiv, însă ceea ce ar trebui completat la cele spuse de domnul Firțac este faptul că dincolo de faptul că a fost proclamată această independență în sfârșit pentru o Românie care se dezvolta, se exista, deci dincolo de acest fapt, această independență a trebuit obținută și
să spunem așa, recunoscută, obținută pe câmpul de luptă, cu jertfă de sânge, și apoi, evident, recunoscută prin tratate internaționale, cum a fost în 1878 tratatul de la Berlin. Câteva completări, poate la câteva lucruri spuse până acum. Mi se pare demn de subliniat faptul că la 1800, atunci când s-a declanșat o criză europeană în această parte de Europa, în 1875-76 și sigur continuând în 77-78, faptul că România încă era țară vasală a Imperiului Otoman și căreia îi plătea tribut, așa cum făcuse de sute de ani, devenise în mod evident anacronic, absolut anacronic. De asemenea, iarăși o subliniere, România prin principele Carol, prin domnitorul Carol, prin clasa politică de atunci și conservatoare, prin Lascăr Catargiu, și liberală din 1876 prin guvernul lui I.C. Brătianu, a încercat cât a putut să obțină această independență pe cale pașnică, pe cale diplomatică, dacă doriți, până în ultimul moment, adică până în momentul în care în Imperiul Otoman, în decembrie 1876, se adoptă o nouă Constituție și acea Constituție prevedea că România este totuși în continuare o provincie privilegiată a Imperiului Otoman. Ei bine, din acel moment s-a cam înțeles că nu va fi alta... Aspirații romilor nu vor găsi ecou. Sigur că da, din partea Imperiului Otoman, decât printr-o acțiune militară. Numai puțin, dacă îmi permiteți, aici vreau să mai adaug o idee. Față de 1859, când ne-am bucurat de dubla alegere a principelui Cuza în cele două principate dunărene, situația internațională oarecum s-a modificat. În 1870-1871 avusese loc acel război franco-prusac care a dus la constituirea Germaniei imperiale și să menționăm că, spus așa poate mai cu un limbaj de vodevil, nu mai era Franța prima donna, Franța lui Napoleon al III-lea, nu mai era prima donna a Europei, acest rol fusese preluat de Germania lui Bismarck. Și contextul este foarte important, pentru că la congresele de pace, dacă observăm, de regulă se țineau la Paris. Este printre puținele congrese de pace care s-au ținut la Berlin în 1878. Și totul se reducea la ideea de a stopa Rusia, chiar și atunci în momentul în care devenise câștigătoare prin acest război. Niciuna dintre puterile europene, nici Austro-Ungaria, nici Germania, nici Regatul Unit al Marii Britanii și Irlandei, nu doreau ca Rusia să se întărească mult prea mult. Acesta a fost, să zicem, și contextul în care România și-a afirmat independența, și-a afirmat independența de stat. Ceea ce contextul acesta internațional favorabil nu reduce absolut cu nimic meritele acelor oameni politici români care la momentul respectiv au știut să exploateze această conjunctură, pentru că trebuie spus că independența n-a fost obținută ușor. La Congresul de Pace de la Berlin au fost puse piedici, plus că să ne amintim că Rusia nu a dorit și România nu a participat la pacea de la San Stefano. Cu toate că ar fi meritat, ținând cont de efortul militar depus și sacrificiile făcute și așa mai departe. Plus că din punct de vedere teritorial Rusia a fost destul de rapace, s-a dovedit din nou destul de
Rapace, de la început era în discuție cele trei județe din sudul Basarabiei pe care Rusia dorea să le preia, le pierduse prin Congresul de Pace de la Paris din 1856 și culmea ironiei, practic, Turcia cedează Dobrogea Rusiei și atunci Rusia, ca să arate mărinimii aici, vă rog să puneți ghilimelele de rigoare, au oferit la schimb Dobrogea României. Clasa politică românească a fost foarte dezamăgită de acest schimb. Cel care a observat totuși binefacerile acestui schimb, ieșirea la mare și toate celelalte și Delta Dunării și așa mai departe, a fost domnitorul Carol. A spus, nu, este totuși, trebuie să vedem partea bună a lucrurilor. Ceea ce nu înseamnă că dacă România a primit Dobrogea, trebuia să cedeze cele trei județe. Nu era normal. Dar Rusia acum dorea să vină cât mai aproape de gurile Dunării și cât mai aproape de Strâmtori, că visul lor întotdeauna asta a fost să pună stăpânire pe Strâmtori. Cum să zicem, în tot rău a fost și un bine. Pentru că acea reunire a Dobrogei cu România a fost un fapt benefic. Acum, dacă ținem cont și de simbolistică, nu? Că Mircea cel Bătrân vorbea de teritoriul acela ca un teritoriu care îi aparține. Da, era lui. O întrebare. Dacă nu ar fi fost originea domnitorului germanică. Credeți că ar fi fost mai dificil acest act? Domnule Oprea, eu în foarte multe emisiuni am discutat și v-am spus că în istorie nu se discută cu dacă și cu parcă. Rectific și reformulez atunci. În istorie se discută cu ceea ce a fost. Cât de mult a influențat atunci această Carol a fost origine? Carol a fost un german pur sânge. Da. Și spre cinstea lui, o repet încă o dată, niciodată nu s-a dezis de această origine. Dar tot spre cinstea lui vreau să spun că această origine nu l-a împiedicat și simțămintele sale germane nu l-au împiedicat niciodată să fie credincios poporului asupra căruia domnea. A simțit mai bine decât mulți români, mai românește. Nu, nu facem clasamente, că spunem că Viitorul e mai bun decât FCSB și FCSB e mai bun decât Viitorul. Aici sunt niște evenimente, niște fenomene care există în înlănțuire și asta, și Ion Brăteanu, de exemplu, a simțit pur românește, da? Și Mihail Cogălnicianu și atâția alții, ca să dau doar două nume. Dacă stăm să privim lucrurile în profunzime, părerea mea este că nici cei care erau împotriva participării la războiul ruso-româno-turc nu erau antiromâni. Erau doar niște modalități de a vedea altfel lucrurile. Ceea ce în mod evident aduce diferențe de opinii și până la urmă, dacă stăm să judecăm lucrurile la modul concret, practic societatea și omenirea astfel a avansat prin existența contradicțiilor, a pluralității ideilor, chiar și atunci când monarhiile erau absolutiste și monarhul nu prea putea fi contrazis. Da, da. Vorbim tot în limbaj sportiv, cum v-a plăcut noastră, scorul contează până la urmă și important e finalul. Sigur că da. Scorul contează, sigur că acum noi când vorbim și tocmai de aceea am încercat să și facem această revistă, pentru că, spui, cucerirea independenței de stat a României, proclamarea, participarea la război, participarea la Congresul de Pace de la Berlin, totul pare atât de ușor și pare atât de simplu, dar n-a fost chiar așa. Au fost eforturi deosebite, mai ales la Congresul de Pace de la Berlin, pe care
diplomația românească în frunte cu Mihail Cogălnicianu a trebuit să le facă. Bismarck a încercat să pună o serie de piedici României în recunoașterea independenței de stat a României. Și tocmai aici este meritul acelor oameni politici care au fost la Congresul de Pace de la Berlin, că au știut să, pe de o parte, ei trebuiau să oprească piedicile Rusiei și pe de altă parte trebuiau să oprească piedicile Germaniei, care erau diferite, total diferite, pentru că decurgeau din interese diferite. Cine a ținut, să spunem așa, cine a ținut cel mai mult cu România la acest eveniment? Oh, e greu de spus. Cred că, în primul rând, românii, în frunte cu principele Carol și cu Ice Brătianu, deci cu cei care au purtat aceste negocieri atât cât au putut la Berlin și până la Berlin în 1800, până în vara lui 1878, s-a obținut tot ce s-a putut obține la momentul respectiv. Trebuie spus că, sigur, s-a încheiat acest meci al războiului și al obținerei unei independențe, dar în același timp trebuie spus, în completarea celor spuse de domnul Firțac, și anume faptul că aproape imediat și sigur, având ca motiv retrocedarea sudului Basarabiei și primirea Dobrogei la România, relațiile cu Rusia s-au înrăutățit destul de mult și destul de grav. De asemenea, situația europeană după acest război ruso-turc încheiat cu victoria Rusiei până la Berlin, situația europeană s-a deteriorat destul de grav. Europa atunci a fost foarte aproape de declanșarea unui nou război european, așa cum fusese războiul Crimeei. Mai nimeni nu și-l dorea. Aceasta pentru că celelalte mari puteri au apreciat că deja expansiunea Rusiei către Strâmtor și Mediterana dezechilibra în mod evident balanța de putere. Deteriorarea aceasta a relațiilor româno-ruse după război a împins, să spunem așa, România către o și mai strânsă apropiere față de Germania și, automat, de ce nu, și de Austro-Ungaria. Da. Bine, aici trebuie să specificăm și faptul că tocmai din aceste motive pe care le-a subliniat colegul Adrian Liga, regele Carol a reușit să se apropie din punct de vedere diplomatic de tripla alianță, Germania, da, Austro-Ungaria și Italia. Teama de această Rusie dominatoare și de ce să nu spunem și incisivă, l-a determinat pe el să aibă o atitudine de apropiere față de puterile centrale. Sigur, contextul este destul de complex și nu este chiar așa de simplu, dar dacă stăm să judecăm ceea ce s-a întâmplat și în al doilea război mondial și în felul în care s-au purtat Uniunea Sovietică cu România, vom spune că premoniția regelui Carol nu a fost chiar absurdă și întotdeauna România a trebuit să găsească un modus vivendi între a se feri de Rusia și a se apropia de Occident. Practic, și în momentul de față, cu apartenența la Uniunea Europeană, cu prezența trupelor rusești în Transnistria, cu modul în care ei acționează în
Republica Moldova și în Ucraina, este de fapt același lucru. Exact. Nimic nou sub soare. Mă gândeam, uite ce asemănătoare era situația acum, acum un secol față de ce se întâmplă acum. Noi sub soare sunt doar personajele. Suntem, da. Totul se repetă și nimic nou. Aș vrea să vorbesc cu dumneavoastră, să-mi spuneți câteva cuvinte despre acest neam al rutenilor pe care îl reprezentați de atâta timp. Avem în revistă un articol, avem în revistă un articol important legat de destinul rutenilor. Da. Suntem un popor fără țară, sau cum spunea academicianul Paul Robert Magoci, poporul de nicăieri, cu toate că suntem destul de numeroși în Europa Central răsăriteană. Și am vrut să subliniez și am subliniat întotdeauna că viitorul rutenilor, acum, în stadiul actual al evoluției europene, este indisolubil legat de Uniunea Europeană, de principiile pe care această Uniune Europeană le afirmă. Vreau să precizez încă o dată că principiile Uniunii Europene nu sunt doar pentru anumite țări, sunt valabile pentru toate țările. Sigur că prezența în Uniunea Europeană are anumite are conotații pozitive, dar are și anumite conotații negative, mai ales pentru cei care nu respectă legea și cei care nu respectă anumite norme. Practic, astăzi rutenii trăiesc în mai multe țări care deja sunt membre ale Uniunii Europene. Mă refer la Polonia, Cehia, Slovacia, Croația, Ungaria și România. Mai sunt Serbia, care este într-un stadiu foarte avansat de aderare la Uniunea Europeană, și unde sunt cei mai mulți ruteni, Ucraina, care are deocamdată o situație politică destul de complicată. Toate aceste realități derivă din ceea ce s-a întâmplat în al doilea război mondial. Și dacă îmi permiteți, aș vrea să punctăm puțin și celelalte două evenimente pe care le aniversăm la 9 mai în această perioadă. Victoria Națiunilor Unite împotriva pactului tripartit a puterilor fasciste a fost o victorie importantă. Aici România a avut, din nefericire, o situație, să spunem, contradictorie. Într-o primă fază, participarea la războiul împotriva Uniunii Sovietice a fost pe deplin justificat, ținând cont de ultimatumul din 26 iunie 1940 prin pierderea samavolnică, aș spune, a Basarabiei și Bucovinei de Nord. Ion Antonescu, conducătorul României în acea perioadă, care merită din foarte multe puncte de vedere atenția noastră, dar eu rămân la părerea că el a fost un om deosebit, un militar de carieră, care a știut ce anume să facă până la un punct, dar de la un punct încolo el nu a fost acel om politic care să se plieze pe realitățile în schimbare. Militarul a fost prea rigid și militarul a fost prea rigid. El la un moment dat spunea: noi nu avem nimic cu Statele Unite și Regatul Unit. Bun, dar din momentul în care Statele Unite chiar încă nu intraseră în război, se semnase Carta Atlanticului, apoi la care a aderat și Uniunea Sovietică, la Carta Atlanticului semnată de Statele Unite și Marea Britanie, și în care toți trei au afirmat: nu discutăm decât în termenii capitulării necondiționate a Germaniei și a aliaților ei. Atunci cum puteai tu să vii și să spui că faci abstracție? Pentru că au existat voci și mai există voci și acum care spun că prin actul de la 23 august regele a cedat cu totul România Uniunii Sovietice, ceea ce este, după părerea mea, un nonsens. Pentru că noi trebuie să judecăm actul
de la 23 august 1944, nu numai prin ceea ce s-a întâmplat după, ci prin contextul din clipa respectivă, de atunci. Nu erau foarte multe variante. Dacă nu era nicio altă variantă, nu că foarte multe. Salvarea României. A fost salvarea României și buna credință a regelui și a sfătuitorilor săi este demonstrată de faptul că în ziua de 23 august, când regele Mihai l-a invitat la palat pe Ion Antonescu și pe Mihai Antonescu și apoi și pe alți colaboratori, nu din prima clipă Ion Antonescu a fost arestat. Lui Ion Antonescu i s-a cerut. Haideți să scoatem România din alianța cu Germania și să întoarcem armele împotriva Germaniei. Și Ion Antonescu a refuzat categoric, sau mai bine zis a acceptat, doar în ideea în care la momentul respectiv mie mi se părea o idee, mie mi se pare că a fost o idee fantezistă, ca niște trupe din Balcani, trupe britanice, deci ale aliaților occidentali, da, să vină să ocupe România și sovieticii să nu vină. La momentul respectiv toată lumea dorea terminarea războiului cât mai repede. Și sovieticii, și americanii, și britanicii, francezii, absolut toată lumea dorea terminarea războiului cât mai repede. Ori, dacă noi observăm, anglo-americanii abia au reușit să debarce în Normandia. Și a fost o operațiune extrem de dificilă, extrem de dificilă. Atunci cum ne putem imagina că puteau să vină cu trupe de desant și, mă rog, prin Balcan și să deschidă un front din Balcan și să vină? Sigur că teoretic ar fi fost ideal. În mod evident. 50 de ani de comunism. Exact. Dar să nu uităm. Bun, România a avut acea duplicitate, să spunem. Da. Până la 23 august 1944 a fost pe frontul antisovietic. După 23 august 1944 am întors armele și am mers împotriva Germaniei. Dar să nu uităm că occidentalii au cedat influenței sovietice întreaga Europa central-răsăriteană. Polonia, care a fost măcelărită de nemți, de armata hitleristă, în septembrie 1939. Multe acte care seamănă lașitate curată se trec sub tăcere pentru că totdeauna învingătorul are dreptate. Nu, iar situația era de așa natură atunci că toată lumea dorea terminarea războiului cât mai repede. Și să spunem că britanicii în frunte cu Churchill, să zicem că pentru terminarea războiului au ales răul cel mai mic. Și au zis, cel mai bine este să se termine războiul, chiar dacă Uniunea Sovietică își extinde influența în Europa central-răsăriteană. Și mai era o teamă pe care o aveau. Mai era o teamă. Lor le era extraordinar de frică de faptul că Stalin nu se va opri, respecta, da, și că nu se va opri la Elba și că va ajunge până la că va ajunge până la Pacific. Mai ales că sovieticii, Armata Roșie a ajuns pe Elba, nu mai știu exact 100% cu cât timp, dar în orice caz cam cu vreo 10-12 zile înainte de trupele americane și trupele aliate occidentale. A fost o teamă evidentă, cumplită. Și atunci a spus, decât să vină și să ocupe toată Europa până la Atlantic, mai bine să vină să se oprească la Elba. Ca de obicei, noi am fost sacrificați. România. Nu numai noi. Nu numai noi. Și Polonia, și Ungaria, și Cehoslovacia, care iară la rândul ei a fost măcelărită în anii 38-40 de Germania, prin pierderea regiunii Sudete și așa mai departe. Când a fost întrebat Stalin, de ce nu ați continuat? El ar fi răspuns, domnule, mi-a trecut prin minte, dar prea multă lume își dorea pacea și Uniunea Sovietică pierduse deja prea multă populație, prea multe victime. Ceea ce, sincer să fiu, eu am mari dubii că ar fi Stalin, Vissarion, așa de grijuliu. Nu, a fost și starea de spirit. Da? Acum circula și au observat când au intrat în România că soldații sovietici întrebau, mai e mult până la Berlin, treceau dintr-un sat într-altul și în satul următor, care era, să zicem, la foarte puțin kilometri de cel precedent, întrebau, mai e mult până la Berlin. Deci
asta era și starea de spirit, pentru că lor li s-a insuflat de la început ideea că, dom'le, noi trebuie să ajungem la Berlin. La Berlin, da. Și ei asta știau, că trebuie să ajungem la Berlin și după aceea vine pacea. Acum, dincolo de ideologia comunistă, dincolo de faptul că Stalin a fost rapace și a făcut ce a făcut cu Europa Centrală Răsăritană și că aliații occidentali i-au cedat lui, trebuie să spunem că popoarele, Rusia și toate celelalte popoare din Uniunea Sovietică au avut de suportat ceva groaznic în cel de-al doilea război mondial. Și oamenii aceia n-aveau nicio vină, nu? Dincolo de orice ideologie și dincolo de orice considerent politic. Tocmai de aceea și acum, pentru ei, sărbătorirea victoriei asupra fascismului reprezintă un lucru deosebit. Și a și fost un lucru deosebit. Iarăși, dincolo de dincolo de acapararea comunistă a Europei central-răsăritene. E paradoxal, dar victoria a adus și niște neajunsuri. Această extindere a comunismului în Europa central-răsăriteană, dar a permis și afirmarea ideii europene prin acel discurs al lui Robert Schuman, a fost germenul constituirii Uniunii Europene, ideea de Națiuni Unite, s-a creat Organizația Națiunilor Unite, care, sigur, nu întotdeauna a fost ceea ce ar fi trebuit să fie și ceea ce oamenii au sperat, dar una peste alta, totuși trebuie să spunem că are chiar și astăzi un rol important în viața internațională. Se spun lucrurilor pe nume. E locul unde se spun lucrurilor pe nume și este locul unde, să ne aducem aminte, a avut o importanță deosebită pentru omenire, mai mult poate în perioada războiului rece. Da, era o garanție pentru cei care au participat la război că nu se va mai întoarce iarăși acea vreme de restriște. Domnule Adrian Liga, de fapt, românii, cum au văzut ei toate aceste evenimente? Cum simțeau ei independența României? Ce semnificație a avut pentru ei? Dacă le luăm pe rând, independența, proclamarea independenței de stat a fost primită foarte bine. De ce? Ce interes avea românul simplu să... Cum a înțeles-o el? Vedeți, sunt totuși vreo 400 și au fost vreo 400 și ceva de ani de dominație otomană asupra, mă rog, țărilor române, asupra principatelor române. Exista totuși un entuziasm și un sentiment patriotic pe care poate că astăzi îl înțelegem puțin mai greu. Să nu uităm că secolul XIX, pe bună dreptate, a fost numit secolul naționalităților, că este un secol în care, sigur, se fac niște state naționale, între care și România. Cert este că a fost un entuziasm foarte mare. De asemenea, participare atunci când s-a decretat mobilizarea generală, acest lucru s-a făcut într-un mod destul de important, în sensul în care, după mobilizare, România ajunsese să numere peste 100.000 de soldați. Operaționali erau vreo 60.000, erau atunci și miliții care de asemenea erau pregătite la efortul de război. Se implică în acest război și organizațiile, să spunem așa, de femei. Deci este totuși un entuziasm deosebit. Așa cum și atunci când s-a încheiat războiul în Europa, cum a spus foarte bine și domnul Firțac, bucuria, entuziasmul a fost totuși foarte mare, inclusiv pentru noi. Vreau să adaug legat de aniversarea 60 de ani de la crearea Uniunii Europene,
că acum Uniunea Europeană este într-un moment de răscruce. Un eveniment important este câștigarea alegerilor prezidențiale în Franța de către Emmanuel Macron, care, spre cinstea lui, este un european convins, dar care, tot spre cinstea lui, vine și spune că, într-adevăr, sunt necesare o serie de schimbări în existența Uniunii Europene pentru ca aceasta să poată să parcurgă un drum mai departe. Dragii mei, ne vom opri aici în timp ce ne vom gândi la această zi deosebită, 9 mai. Vă mulțumesc, stimați domni și istorici, pentru prezența dumneavoastră aici. Și astăzi, domnul mulțumim. Adrian Liga, directorul Complexului Sportiv Cetate și Istoric și prietenul nostru, domnul istoric Firțag Gheorghe, au fost invitații noștri și ne-au spus, de fapt, ce a fost acum în această zi. Vă mulțumesc încă o dată și vă doresc o zi bună. Toate cele mulțumim bune. Și o zi bună.